15 mandate de percheziție, din care 14 pe raza județului Suceava, respectiv 2 în municipiul Rădăuți, 4 în comuna Comânești, 2 în orașul Cașvana, 2 în comuna Șcheia și 4 pe raza comunei Valea Moldovei, iar una pe raza județului Botoșani, în comuna Corni, au fost puse în executare luni dimineață. În urma acestor percheziții au fost ridicate bunuri furate în valoare de peste 50.000 de euro, precum și sume de bani nejustificate. 3 autovehicule folosite la comiterea faptelor în valoare de peste 15.000 de euro au fost indisponibilizate. O parte din bunurile ridicate cu ocazia percheziției, recunoscute conform procedurilor legale, au fost restituite unui număr de 13 persoane vătămate sau aparținători din comunele Gălănești, Frătăuții Vechi, Voitinel, Marginea Volovăt, Horodnic de Sus și municipiul Rădăuți. De asemenea, s-au dispus 8 măsuri de reținere preventivă față de 8 suspecți cu vârste cuprinse între 19 și 36 de ani.